Oameni dragi, România e o țară foarte săracă. Serios, e așa de săracă că nici ungurii nu mai vor autonomie. În schimb, România e și o țară minunată. În România pizza vine mai repede ca salvarea. Serios, dacă ești predispus la un infart, su la pizza, morsătul și cu mozzarella în gât. E o moarte mult mai ok. Jumătate din populația României joacă supraviețuitorul acasă. Ați văzut cum își ia capul familia, soția și merge într-o cameră în alta și la un moment dat încep copiii. Tăticu, ce mâncăm? Dușumean ceapa mamii voastre, luați. Tăticu, dar cui? Ai lipsă de fier, bagă în tine. Mestecă-le bine să n-ai probleme ca firea. Fiți atenți! Fiți atenți! Urși panda nu se înmulțesc pentru că masculul are un apetit mult mai dezvoltat pentru mâncare decât cel sexual. Și eu înțeleg într-o care măsură. Tu ai